Guvernul a aprobat vineri 25 martie o hotărâre care extinde serviciile medicale oferite de medicii de familie atât în cabinete cât și la domiciliul pacientului sau la locul solicitării. Modificările vor intra în vigoare la 1 aprilie. În scopul asigurării accesului permanent la serviciile acordate de medicii de familie pentru a determina diminuarea perioadei de recuperare a sănătății și reducerea numărului de internări evitabile, vor fi extinse serviciile medicale acordate de medicii de familie conform curiculei de pregătire, prin introducerea de noi servicii de diagnostic și tratament care vor putea fi acordate atât în cadrul cabinetelor medicilor de familie, cât și la domiciliul pacientului sau la locul solicitării, potrivit Ministerului Sănătății. Astfel, medicul de familie va putea efectua și la domiciliu sau în afara programului de lucru orice tratament injectabil sau perfuzabil necesar în urma consultației pe care acesta o acordă pacienților din lista proprie.